Eu, membru fondator al Alianței Naționale pentru Restaurarea Monarhiei, și mă simt dator să vă spun câteva lucruri cu privire la ceea ce cred că ar trebui să însemne în România mișcarea monarhistă astăzi. În primul rând, argumente pro cred că au fost suficiente până acum. Cred că toată lumea a evidențiat ceea ce înseamnă pentru noi toți monarhia și de ce avem nevoie cu adevărat de restaurație în acest moment. Părerea mea este că în momentul de față societatea românească este cu adevărat pregătită pentru restaurație. Iată, regele Mihai, majestatea sa regele Mihai al României, este personalitatea publică cu cel mai mare grad de încredere în rândul cetățenilor. Iar asta reiese din toate sondajele de opinie care s-au făcut în ultima vreme. Acum, ca să nu fiu cârcotaș, ca să nu fiu rău, îmi pun o altă întrebare. Oare actuala Casă Regală a României este pregătită de restaurație? Prefer ca la întrebarea asta să nu răspund eu și prefer să primim cu toții un răspuns afirmativ într-un orizont cât mai scurt de timp. Dar oare de ce ne-ar trebui nouă astăzi cel mai mult ce monarhia? Ne-ar trebui pentru că acest sistem republican este o rușine. Astăzi chiar asistăm în fosta sală de congrese a Partidului Comunist Român la reînscăunarea într-o funcție de conducere într-un partid politic și reactivarea la nivelul politicii obișnuite a unui individ imoral și declasat, a lui Traian Băsescu, un președinte penibil, un președinte care și-a bătut joc de România timp de 10 ani. Și după ce a fost 10 ani președinte al României, el acum se reîntoarce activitatea de partid. Unii spun că o să candideze și la o primărie. La Parlament probabil că va candida. Este absolut inimaginabil. De aceea cred că este momentul ca această mișcare monarhistă să se intensifice. Republica nu este o soluție. Decât un președinte bun, mai bine un rege prost. Asta vă spun cu toată convingerea pe care o am. Și mă refer la modul general, mă refer în cazul României. Cum poți să fii președinte, teoretic să fii pe cea mai înaltă magistratură într-o națiune și odată ce îți termini mandatele să revii din nou la nivelul luptelor politice, să te ocupi de campanii electorale, să te ocupi de organizare de partid și să te trezești că vrei să candidezi la nivel local sau la nivel chiar parlamentar. Mi se pare de neconceput. De aceea, această republică, care este total inadecvată României, sub multe aspecte. Iată, vine un președinte, mulți îl percep pe acest președinte fiind un fel de vodă, un fel de domnitor. Vedem cum promovează o anumită camarilă, cum promovează anumite găști, cum susține corupția de multe ori, cum vine pe un trend care nu are nimic în comun cu interesele autentice ale neamului românesc, apoi pleacă, după aia vrea din nou să revină, deci mi se pare ceva de neconceput. Mă uitam și la PSD aceea situație. Vine Ion Iliescu, președinte 3 mandate, 85 de ani, vine să-l gireze pe Liviu Dragnea la președinția PSD. Iarăși, penibil. Totul este penibil în acest sistem republican. Republica este o formă de guvernământ prin care o coroană contrafăcută, nici măcar una originală, este târâtă prin noroi. Asta este Republica. Iar la noi în țară nimic nu este mai caricatural decât acest sistem republican. Dumnezeu a fost de partea noastră, a fost de partea monarhiștilor. Uitați-vă, avem un rege care peste câteva zile, acum pe 25 octombrie, va împlini venerabil la vârstă de 94 de ani. Deci regele Mihai, să-i dea Dumnezeu multă sănătate și știu că sună un pic utopic, dar mi-aș dori să-l văd pe majestatea sa, regele Mihai I, sfârșindu-și viața pe tronul României, căci acolo este locul său. Iar noi am fost niște lași, am fost niște penibili. Regele la Revoluție nu era un om în vârstă, ba chiar dacă ne gândim comparat cu mulți alți monarhi al lumii, putem spune că era la deplină maturitate. Permanent s-a spus, ba că e bătrân, ba că a fost plecat în străinătate, că poate să mai se adapteze, ba că nu e bolnav. Dar iată regele 94 de ani. Și noi suntem indiferenți și visăm cai vers pe pereți, tot felul de oameni providențiali care apoi se ascund prin birouri
care răspund la telefoanele unor companii străine, dar sunt total interesați de ceea ce simt și cred românii, care și-au consilier tot felul de personaje absolut odioase sau dubioase, și acesta este jocul care continuă la nesfârșit. Vedem președinți de organizații județene de partid care peste noapte, din 2-3 combinații, se visează președinți de țară, și vedem un rege care a trăit aici printre noi, un rege contemporan cu Roosevelt, contemporan cu Churchill, un rege care i-a înfruntat deopotrivă pe cei doi tirani ticăloși ai secolului 20, Hitler și Stalin, un rege care a avut curajul de a înlătura pe Ion Antonescu într-un moment critic pentru România, într-un moment în care toată această țară se putea fărâma, se putea rupe în 2, 3 sau mai multe bucăți, putea deveni o provincie a Imperiului Sovietic, un rege pe care noi îl ignorăm. Un rege care a stat lângă Marele Rege Ferdinand și lângă Marele Regină Maria, bunicii săi, un rege care i-a avut lângă el pe Brătieni, l-a avut pe Iuliu Maniu, un rege care și-a trăit această viață în spiritul onoarei, al demnității și al datoriei față de țară și care a fost crescut pentru asta. Noi, în același timp, ne afundăm într-o mocirlă. Astăzi vrem președinți, astăzi, mâine, președinții vor să fie politruci pe la nu știu ce organizație a unui partid unde au fost membri acum 20 de ani și tot așa. Nu se mai poate tolera acest lucru și îmi pare sincer rău să văd că tot mai mulți români încep, din păcate, deși cred în monarhie și în restaurații, renunță, din păcate, la luptă. Renunță să se bată pentru o cauză care e validă, o cauză care cu adevărat poate aduce normalitatea și liniștea în România. Știu că se pun o grămadă de întrebări, se întreabă toată lumea care va fi linia de succesiune, cine urmează după principesa Margareta și, în principiu, bineînțeles, după majestatea sa, regele Mihai. Acestea sunt întrebări pe care trebuie să le punem după. Mai întâi să restaurăm monarhia, mai întâi să schimbăm această formă republicană de guvernământ. Pentru român, Republica nu va duce la nimic. Va duce la permanente disensiuni, va duce la dezbinare, va duce la dușmănie și va duce, din păcate, la promovarea în funcțiile de răspundere națională unor grupuri corupte și oligarhice. Pentru că asta s-a întâmplat în ultimii 25 de ani. Au avut 3 președinți, dintre care 2, iată, extrem de controversați și acuzați pe o grămadă de spețe mai mult sau mai puțin legale. Avem un președinte în continuare care a fost privit tot ca un fel de reveniment al lui Carol I, scuzați-mi comparația, bineînțeles, într-un context total nefericit, ca și percepție, văd un președinte de Republică, nu de un rege de țară, care încă încercăm să ne convingem oare ce dorește să facă și cum dorește. Cert este următorul fapt. Monarhia trebuie restaurată. Și trebuia restaurată de mult. Acum nu mai putem face o istorie contrafactuală, să ne gândim cum ar fi fost dacă vei revenea regele pe tron. A fost o țară mai bogată, o țară mai stabilă, o țară mai puternică? Eu cred că da. Dar sunt lucruri asupra cărora noi nu putem ști, nu putem înțelege ceea ce a fost și s-a întâmplat. Din păcate, anii au trecut și s-au pierdut ocazie după ocazie, s-a pierdut moment după moment. S-a ezitat, a fost o permanentă teamă, ba de securiști, ba de comuniști, ba că nu-i momentul, ba să mai așteptăm, ba să lăsăm pe cutare să ne arate ce poate să facă și ne-au arătat cu toții. Eu personal simt și cred că această mișcare trebuie să devină mai ofensivă, trebuie să fie mai directă și mai clară. Și vrând nevrând, Alianța pentru restaurarea monarhiei, dar nu numai Alianța pentru restaurarea monarhiei, ci toate grupurile monarhiste din țară trebuie să vină, să spunem așa, să verticalizeze jocul, să atace mai mult pe poartă, să nu mai stea permanent și să mai lăsăm acest tip de muzealitate. Pentru că acesta este riscul. Și adversarul monarhiei le convine. Le convine ca monarhia să decadă la nivelul instituții muzeale, doar așa, câteva statui, mai punem niște flori, ce frumos e, ne plimbăm la un garden party, mai aducem ca la o petrecere cu mici și bere tot felul de securiști pe acolo prin decor. Frumos, da, ce bine e. Nu, monarhia trebuie să revină pe tron. Regele Mihai este suveranul legitim al României. Și cred că, la fel ca și majestatea sa rege, cred că și principesa, alteța sa regală, principesa Margareta și reprezentanții casei regale,
cu toții așteaptă un cuvânt spus mai clar și cu un ton mai puternic din partea societății civile și mai ales din partea clasei politice din România. Pentru că nu se poate aștepta la infinit, nu putem permanent să o ținem în evenimente de comemorare, care pur și simplu sunt frumoase, sunt plăcute, sunt drăguțe, dar trebuie lucrurile făcute mult mai clar. Și mai ales în acest context al modificării Constituției României, vă spun tuturor că e un moment în care trebuie ca monarhiștii să profite și trebuie să încerce să scoată tot ce este mai bun din această ipostază de posibilitatea de reconstrucție constituțională. Din păcate, România de azi va merge permanent să se învârtă într-un cerc vicios atâta timp cât această formă de guvernământ ilegală, imorală, impusă arbitrar de către sovietici, Republica va rămâne. Nu avem niciun viitor cu Republica și, din păcate, lucrurile astea se văd foarte clar. De aceea, singura soluție este revenirea la monarhie. Și nu pot decât să vă spun ceea ce țin minte în copilărie, îmi scrisesem pe ușa de la dormitor: monarhia salvează România. În rest, trăiască regele și Doamne ajută să reușim să trăim din nou în regatul României. Mulțumesc, Daniel. Să știi că te urmărim, știm tot ce faci, așa că te rog să faci bine în continuare. Mulțumim. Și SRI-ul știe tot ce faci. Cred că știe înaintea noastră. Mai ales cu ce ai făcut acum. Bun.